Salutare fraților, cu voi astăzi este David și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi, după cum vedeți, am început o serie de Fortnite și suntem alături de Ioana. Bună. O știți deja de pe Minecraft sub numele de Ioana Grr. În fine, voi să ne spuneți cu ce jocuri vreți să mai facem videoclipuri și noi vom face ca să vă facem pe plac. În fine, deci o să continuăm seria aceasta de Fortnite, doar că în momentul de față am niște nervi, pentru că nu știu cum să rezolvă în primul rând cu băzăitul de pe fundal. O să vă spun ce microfon am, pentru că poate știți voi să mă ajutați. Am un microfon de la Trust, Mico 2020, pe albastru. Ok. Și mai am niște nervi și din cauza că atunci când încerc să editez videoclipul, adică eu editez cu Pinnacle-ul, și când încerc să deschid videoclipul în Pinnacle, zice că videoclipul nu poate fi deschis și nu înțeleg de ce și mă super enervează chestia asta. Și dacă vă întrebați de ce nu am intro, ei bine, v-am răspuns acum de ce. Și cum naiba n-am găsit în tot turnul decât un Big Shield, un Medkit, o trapă cu foc și 3 bouncere. Și nu mai am nici chestul aici și nici ăla din turn a fost. Cel mai mare ghinion, ce să zic. Da, și v-am zis de ce am niște nervi. În fine, nici chestul de aici nu mai e, Doamne. O să o rezolvăm noi și pe asta. Că, na, până la urmă... Nu cred, mă, deci nu mai e niciun chest, mă! Până acum am găsit 4. Până acum trebuia să găsesc 4 chesturi în locurile unde m-am dus. Și... ce crezi? N-am găsit niciunul. Vezi că ți arunc un mini. Am din ăla. Nu da big, nu da big, nu da big, nu da big. N-are nimic, dă-ți mini cu... Sau, hai, dă-ți 2 big-uri și ține miniurile. Deci eu efectiv am deschis decât un chest. Mare ghinion. Ce arme ai? Nu știu, că eu am doar un charge shotgun verde, atât. Și ai mai găsit vreun aree, un pistol, ceva? Bă, deci în nicio locație nu mai e loot. Mă disperă faza asta. Au scos ăștia repede, au făcut posibilitatea să poată să scoată chesturile în anumite meciuri din anumite locuri și acum nu mai e loot în nicio locație. Bun. Hai, mergem în față. What? Lasă-mi-l mie, te rog, ai des... Urăsc mașina aia. Urcă. Bă, mie îmi place mașina asta, că asta e bună și pe pământ. Unde, mă? Aici. Mie îmi place eu mă duceam în Frenzy să mă bat cu ăștia. Mie îmi place mașina asta că e bună și pe pământ. Da. Păi mai am încă unul. Am 3 biguri, Ioana, și hai să ne batem cu ea. Din Frenzy. Urcă. Hai. Ia-le și hai. Hai, bă, că până mergem noi acolo, ea să nu moară între ei. Nu mai e nicio ciupercă, urcă. Mamă, ce pumni am dat la microfon. S-a auzit rău? Am înțeles. Mă scuzați, băieți, dar i-am dat un pumn fără să vreau. Adică mă scărpinam la ureche și când am tras mâna...
Pare rău. Mi s-a mai întâmplat odată chestia asta. Da, unde sunt ăștia? Unde sunt playerii? Ce faci, mă? De tu jos. Păi, mamă, uite încă un big. Am 3 biguri și cu ăla încă 1-4. Nu mai am unde să-l țin și pe ăla, că am și 2 medkituri. Deja mă apucă nervii că nu mai găsesc niciun chest pe unde trebuia să găsesc. Câte gloanțe de are ai? Atâta. Dăm și mie 20, cam 58. Sunt playeri cu barcă. Am văzut și eu. Hai după ei. Păi eu am are ghi, ce vrei să fac? Ma. Ia te bat. Păi de ce nu? Mă, dar eu zic ți-am întâlnit pe ei. Și tu, deci tu s-a fost ca meciul trecut. Uite la, mă. Uite, mă. Hai la ea și taci din gură. Ia, mă. Nu mai mă trage, că poate mă tragi la tine. Și sunt și playeri acolo. Taci din gură, nu mă mai trage. Harponul nu se aude. Bă, nu cred că s-a mișcat la fix când să-i se ducă snipe în cap. Ia uite rechinul, nu, adică eu la 105. Uite acolo. Playeri acolo. Da, să mă duc la lamă. Mi-am luat snipe. Auzi, nu. Tu du-te la lamă și împărțim după materialele. Rechinul vieții. Ai deschis-o? Acum. Unde sunt, mă, ăștia? Uite-l fix în față, stai, nu-ți pare la bun. 262 cap. L-ai bătut? Și gagică sunt unde e? Mor. A, și gagică sunt amândoi? Îmi dau și obigurile astea și un medkit. Bă, dar am construit și eu, n-am nicio treabă. Dăm și mie gloanțe de shotgun, de AVP și de are și materiale, că tu ai luat la mă. Ok? Zile care vrei? Gloanțe de shotgun, de are, de AVP și gloanțe. Ăsta gloanțe și materiale. AVP am zis, what the fuck. Așa. Dă-le split. Așa. Gata. Și puțin, atâta, gata. Bă, dar de ce ai editat ăsta înapoi? Ce vrei? Nu. A, mi-am dat seama. Ai pa? Epic? Hai că am pam pe pic, am charge albastru. Mi-ai ciordi kill-ul, că i-am dat. Ce să fac? Nu mai contează, are player din spate. Ok. Am revenit. N-am în loc de ce, că am big și medkit. Ai un baby? Taci un pic că sunt playeri acolo și tu îmi zici să țin miniurile. 262. Și celălalt e unul... Uite-l.
Așa. Am înțeles. Ia. Ok. Aveau și ăștia ceva loot. Bă, stai că avem jack splash-uri. Nu contează. Doresc pe alea. N-am nevoie de kill, dăm. Păi de ce să le iau? Acum hai înapoi să iau miniurile alea. Păi mă duc. Lasă cum tine. Păi le-ai luat sau nu? Nu. Aolo, stai, dă-te jos că mi-au copyright. Oprește tu radio-ul. Avem pleni în față. Mamă, fii atent, trebuie să mergem în zonă repede. Doamne. Hai în zonă. Nu știu, după... Hai în mașină, dar e muzică, bă, și îmi dă copyright. Lasă-mi pe aici să conduc. Păi, dar tot să aude muzică, oprește radio-ul. L-ai oprit? După ce se oprește, mă? L-am oprit. Dar după ce se oprește, ca să știu și eu pentru data viitoare. Pleni în față. Lasă-i, tu mergi. 31 la 1. 31 încă o dată. Tu mergi în zonă. Nu mai te opri, du-te în zonă. Bă, dar sunt o grămadă de playeri. I-am dat la 1-3 hituri. Dar mi-a dat și el. Nu mai am, că ți-am dat ție. Dă-te jos. Acum trebuie să ținem pe aia două să vină din zonă. Uite, are din ăsta dacă vrei. Sunt chiar două. E oribil, are o... Sunt 3. Hai să-i ținem pe aia doar să vină din zonă. Nu, lasă-i. Păi de ce să-i las? Nu vreau. Sau hai că fac ce zici tu. Iar mă contrazici? Nu, gata. Dai? Poate pierdem iar. Din cauza mea. Da, uite, chiar sunt playeri în spate. Uite, și trag după noi. Adică noi ne tragem după ei. Tragi și tu după ei, uite și pe ăștia cu mașina. Ăsta e ăla în care dădusem eu. Mă ajuți, te rog? Că nu prea mai am viață. Așa. Și o să mergem cu elicopterul. Sau mergem tot cu mașina noastră. Tag legendar. Ai ceva meniuri? Ce are legendar? Tag legendar. Tech. Din ăla. Tu ți-ai luat snipe? Nu am luat snipe. Nu știu de unde ți-ai luat snipe. Uite pe munte unul. E lup sau... ba nu, e din ăla de sezon. Nu pot să-i dau. Dă-l mă jos. Dă-mi. Zona. A coborât el. Mergem în... 186 mort. Urcă-te în mașină că vin eu cu mașina cealaltă. Vino, hai. Cea mai proastă mașină e asta. Aolo, după ce opresc radio-ul, zi repede. Gata. O pe jos, că mai vine. Trebuia să iau și o bazuca aia de acolo, de viață. Hai că am shield-uri. Și heal-uri n-ai? Căcat. A venit ăla repede și s-a dat și ție snipe. Am mai stat și eu să mă bag cu el. Mai ești bună, mă. Câte gloanțe de are ai? Câte gloanțe de aur ai? Câte gloanțe de aur ai? 300.
Și eu am 171, dar lasă că nu prea trag eu care eu. Mersi de ciupercile astea, dar astea oricum îmi dau și-l ciuper... Aolo. Doamne! Da, dar m-a luat iar căcatul ăsta de zonă. După ce că n-aveam eu viață... Uite player acolo pe munte. Și că hai la airdrop. Bă, tu nu vezi câtă viață am eu? Da, mă, da, zi, hai, eu, sau, fii atent. Vezi că sunt doi colo pe munte. Sunt doi colo pe munte. Sunt doi colo pe munte. Hai la bunker. Bă, dar nu găsim și noi un campfire sau să mai țin și eu ceva de heal? Găsim ceva de heal aici. Sigur. Noi cu 4. Așa, ăia să bată între ei, e bine. Hai, eu aici. Sper că da. Nu e nimic să înțeleg. Ce? Bă, dar mai ai niște ciuperci din alea sau ceva? Hai cu mașina. Nu, nu, că fac gomă. Ăia au tras după noi sau? Nu. Ai sniper? Bă, era să... Tu nu știi cum era să-i dau cap, doar că s-a tras fix după. Dar e bine că ăia să bat între ei, să bat între ei ăia. Hai pe minte, hai pe minte. Păi da, hai pe ăsta, hai pe ăsta. Ăia să bat între ei, e bine. Vezi, mamă, deci construi, nu știu cum să-ți explic. Foarte bine, hai că foarte bine. Sper să nu iasă... Aha. Nu, nu. cap, 262 cap, taci. Hai, unde că mai sunt player și în dreapta? Doamne Ioanu. Mi-a spart creșpedul. În jos. Dă-le tu că ai tec legendar. Acum construiește. Bă, cum nu... Ăștia n-au murit. Deci eu nu înțeleg cum ăștia n-au murit când au căzut. Hai că poți. Mai ești tu cu 2, cu 3, cu 4. Eu sunt încă în viață. Lasă-i pe ei să se bată și tu vino și dăm revive. Lasă, hai repede, repede, repede. Hai repede. 38 mai am, 38 mai am. Hai, hai, hai. Tu cu 1, tu cu 1, tu cu 1, tu cu 1. Uite-l, uite-l, în dreapta, în dreapta. Știu. Ăsta nu ne știe. Mamă, ce cură. Ai ceva de heal? Auzi. Îmi dau și eu repede. Bine, bă, Ioana, bă. Bine, mă. Eu v-am zis, băieți, că Ioana joacă bine. Da. Și să putea să nu sune Cristi pe final din nou. Da, băieți, păi cam atât a fost și cu acest videoclip. Nu uitați să dați un like, un share și un subscribe. Cu voi a fost David și noi ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!